auzit că arde și am venit cu stingătorul să vă ajut. Mădă, wow, deci noi chiar... Ajută-mă, te rog. Cu ce, cu stingătorul sau cu microfonul, fetelor? Sunteți fierbinți, că așa se aude. Și am venit să vă ajut, să nu vă las așa. Nu ne lași, nu ne lași greu, super. Uite, ele sunt fetele mele care ard, Mădălina, și piesa mea arde. Cum ați ajuns? Totul arde. Totul. Este o piesă pe care eu am scris-o și este vorba despre dorințe ascunse, despre pasiuni, despre lucruri pe care nu ai curajul să le exprimi în mod normal și undeva acolo în subconștient îți dorești să le faci. Și de aici a născut piesa Arde, cu ideea asta. Avem un coregraf extraordinar aici, Eddie, el ne-a făcut coregrafia. Coregrafia este la sentiment, piesa transmite o stare specială, așa că am ales niște mișcări speciale. Știi coregrafia, Lizzy? Să spun sincer, am avut atât de multă treabă încât acum am învățat-o și ce crezi, am o surpriză. Astăzi o să înveți și tu, cu mine. Eina? Da. Am văzut că e la modă să dansezi, mai ales pe TikTok. Da. Atunci, eu nu pot să spun decât da. Perfect! Arde! Arde nerăbdare! Hello, babe, spune ce să fac să ai. Curaj, babe, să faci ce nici nu visai. Ce a zis Nathan Ticu de această piesă? Nathan Ticul a zis că piesa este foarte cool. Nathan Ticul. Yeah, pentru că e cool. Pentru că, da, e cool și i-a plăcut piesa. Cumva de la el m-am inspirat, m-a ajutat cu niște lucruri. Dar vreau să știu unde e Nathan Ticu în acest moment. De ce nu e aici? Nathan Ticu a avut aseară turneu și a terminat în Timișoara și acum probabil a ajuns acasă de dimineață. Face nani. Da, face nenică, pufică.